Eros. Silvanus. Avem pe Chris la web. Opa! Bine să vede acum Chris. Fă cu mâna! Fă cu mâna! Faci Silvan. Ne urmărești. Ia. 5. Suntem 5. Super! Bine ați venit! Eros. Chiar la începutul jocului. Am jucat puțin beta. Dar azi am la jocul și am început. Nu m-a dat direct de la început, nu știu care e faza. M-a dat. Adică nu mi-a arătat filmulețele de început de joc. Nu știu de ce. Da, și acum sunt aici. Nu mai țin de... e ceva cursă să... Mă rog. Să arăți tu cât de șmecher ești. Oare de ce toate cursele, jocurile cu curse și filmele cu curse încep cu niște tipe care sunt Bine, dar nu există. nenatural, știi așa cumva. Am I right? Ahmed, de terorist. Din momentan nu mă joc pentru că am o problemă. Și probabil de asta nici nu mi-am luat carnetul. Am o problemă cu frânele în sensul că nu vreau să dă. Mi se pare că adrenalina scade așa brusc când apăs. Mai bine o bag în zi direct. Neața. Salută cineva. Neața. E fain dacă la tine e dimineața. O să mă uit aici pe chat, că văd că... Nu te-ai uitat, Zide nu seamănă. Sau nu, știi cu cine seamănă cu ăla din Robin Hood Backstabbers? Cine? Personajul principal, asta vezi. Seamănă așa o combinație între Robin și Walter White. Ce ne uităm toți acolo? Nu, eu mă uit la ce. Da, chiar seamănă. Seamănă bine. Un pic cu Bryan Cranston. Ăsta e fratele lui. Fratele lui din la Și un pic cu Wolverine. Nu, seamănă cu Trevor din GTA 5. Și ăla care era cu redneck ăla. Da. Da bine, nu. În vremuri mai bune. Poate dacă îți cereri o să joc și eu, numai dacă îți cereri. I will then tell you. Mexican Town, nu vezi ce am făcut. What the fuck, o să chiar din cauza că m-ai atenționat. Da, nu mi-am dat seama. Dar nu, eu dacă pot să mă bați în curse direct, să mă bați în chestiunea astea, numai să mă prind. Pentru că nu, eu cu frânele... Joyriding. 2-2-1 Towns. 2-2. Where is the cat? Okay. The pussy is there. Tot am zgâriat-o. Ia l-ai pe frachesul. Unde se uită, dar... Nu știu, e melancolic, să uită pe geam. Nu zici că is two gays that got out of the closet. Și știi, no, oare să vorbim despre asta sau nu? Ia că suntem mulți, 10 oameni, servus. I don't want to talk about it. I'm just gonna look out the window. Nu e năcăjit. Bă, pula, iar am pierdut la păcănele. Sau am zis eu să nu mai vad la păcănele, iar vii după bani împrumut, mă. Ia cât e ceasul, mă, ia cât e ceasul și tu iar ai fost la păcănele, tu iară nu vii acasă, la nevastă. E nervos. La copii. Vrei să-i calc. Serios. Ești un tată de rahat, ești un bățăvan. Lasă-mă. Și-o dat datoria pe gât să nu uite câți bani. For some reason mi se blochează destul de des. Anyone else? Nu știu. Se blochează și pe Twitch? Probabil de Twitch vorbește. Faza e că l-am dat. Noi ieri am făcut, spre exemplu, la 200 de kilobits pe secundă, azi facem la 300. Ia că se întâmplă chestii nașpa.
Azi facem la 300, că noi joc cu mașini și e multă mișcare. I-o dat. Și dacă am face la 2000 de kilobits pe secundă ar... Hai mă, că e Să vedem. important. În serios. Da, bine, dar era Mare predictable. Mare bețiv. Păi dar a venit ăla și i-a dat toc dacă nu a dat bani de păcănele. Am cerut bani la păcănele, o luat bani pentru O, și acum... îți dai seama. Mixăm. Lor că îmi scinează ce. Am zis că o să încerce site-ul ăsta. Dacă tot așa face, atunci nu știu, o să ieșim și o să îl dăm pe 2500, mai mic un pic. Stang. Nu, Silva, nu am făcut tricuri ca să strângem views. M-am îmbrăcat așa ca să strângem, da? Merge, it works. Până acum avem mai mult decât am avut în zilele trecute. Deci nu. Imediat dăm restart. Grafica cum e? E ok, adică noi cine știe ce bine, noi acum oricum nu jucăm pe detalii foarte mari, undeva mix în mediu și, între mediu și high și 720p, că unul la mână, no, stream-ul îți mâncă destul de multe resurse și doi la mână, oricum nu s-ar vedea pe stream dacă nu putem să facem stream la o calitate foarte înaltă, că dacă facem stream la calitate foarte înaltă, atunci nu mai vedeți voi, pentru că se blochează. Care-i faza? Ce râzi? Știi la întrebarea mea că acum stau și mă gândesc la ce stau răspunsul la Red. E și fac close de bercea. Nu ți-e doare încheitura puțin așa, mai poți să stai cu mâna pe mouse. Cine vorbește? Alex, bineînțeles. Cum să? Cum să nu poată? Te obișnuiești. Cam asta ar spune un campion. Ești I campion? had my share part of wanking, I guess. Ok, mă duc aici. Dacă vreți să vă țineți de streaming, sugerez să luați o placă de streaming. Da, Cam cât e aia? placa de streaming nu te ajută numai dacă vrei să faci stream din altă parte, deci să faci stream de pe o consolă sau să faci stream de pe un calculator, pe alt calculator și de pe calculatorul ăla să faci upload-ul la stream ca de pe primul calculator pe care tu te joci să ai să ai performanțe mai bune, să nu-ți mănânce din resurse. În rest, nu se merită. Nu, ne trebuie un calculator ca lumea pentru stream. Nu? Sunt, băi, I'll be running these days. Sau cel puțin așa știu eu. Placă video avem pe laptop, please, că nu mai știu. Da, 850 ani. GTI. Ăsta sau pe ăla mic, pe netbook, placă video inexistentă. Placă video ce e aia? Placă video vorbești cu mine? E un cartof în ăla. Nu știu, asta e pe aici. Așa nu plac. Dar și ăla era bun, adică era așa foarte mic. Mergea super greu, adică, oh my fucking god. Angels of Light. Domină Orientul Mijlociu. Ce pățești dacă ai curul mare? Dacă Lumini zice asta, ce să mai zicem? Ora.
Stai, Nu, e ok, pot să spun. uite cu cine. Sigur. Și acum Silvan, let's the Cristina, cu urmare, comentarii begin. Iar ai pătroi. Pinsul meu. Ați fie... Lel Nagi. Lel Nagi. Să mă duc pe jos. Nu, păcat că nu au zis asta. Cine Mai i-a zis asta? Nostradamus prediction failed. Ia uite, vezi că acum încep să-i văd pe alții, vezi? Am Da. mai mult pe Ituche, Xuvi și Has. Îți mă întrebai tu că ăia cu Ryan și Mike și Zachary nu sunt jucători. Look at me. Dar bine, serios, cine și-ar folosi numele lui real într-un joc? E atâta de lame, Da, mai bine te numești DJ Loco. da? Sau Mult creăm mai buști, bine. am butonel. Sau crem buști cu mult. Da! Buști cu mult. Eu vă las, merg un pic în oraș, n-am te distrezi. Eva, faină. Te mai așteptăm să mai vii pe site. Antoniel, tata, când faci un stream de Chris? Spui tu sau îi spun eu? Obsedaților, nu știu, în curând probabil. Nu, îi spui tu sau îi spun ideea mea? Nici nu. O să-i spun. Ce? O să-i spui. Să-i spui. Dar e ideea ta genială, cum să-ți fure ideea ta genială? M-am gândit, dragă Silvanel, dacă vrei să facem un episod cu tine, dacă tot îți place destul. Da, să-i No, buric. eu nu mă joc, eu o să stau să vă susțin, sigur în spate, că dacă nu intră nimeni. Și să vă jucați voi doi cu zi. Ar fi ok? Nu știu. Putem să facem asta când vin și căștile alte sau dacă își aduce el căștile pe casă. Da, dacă ai niște căști bune, ar fi suci. Căști cu microfon. Cu microfon. Și atunci intrăm pe Skype. Stai la un calculator, eu la altul. Vorbim, ne auzim, frumos tot. Hai mă odată, nu prin Dar cum ai ajuns până în Sahara? Serios, ce cu schimbările astea de relief? Presupune că e tătă harta Americii, să gen. Nu știu dacă e tătă harta, dar... This is not even What the fuck? possible. Bine, Nu, a zis că da. că da ce? Da, are. Probabil chef, că nu mai știu ce am zis. Chef. Chef de chef și toți banii mei. Hai ce mă dispar. Vorbim și mai vedem ce și cum. Parcă Nu văd. știi, ne întreabă, dar Nu, el nu, n-are nu, chef știi. să... Nu, știi, stăm așa la o masă. Ivan în capătul alt, noi aici. Oi, mă, Da. But we are making a deal. Cristina își dă jos hainele, dacă nu, nu. Așa, tată. What? What? Ia de data viitoare să punem muzică. What? Să punem what? De 10 ore. Asta lipsește pe stream-ul ăsta, ca să Chef, avem... căști, mouse, tastatură, webcam, tot are. Acolo, da. În Detroit. Put your hands up for Detroit, I love yesterday. Silvan. Stau și mă gândesc acum. Ce se liniște? Mai bine, nu? Oare Alex, vede că vine de la XXX și Big Black Cox. Da, e Lexington stil. Lexington. Da.
Interesant approach to his nickname. Chiar mă, Silvan, ți-a plăcut jocul ăla de ieri, Dungeon Defenders, sau nu e stilul tău deloc? Dar Pinghi nu s-a uitat prea mult, ești nou, bănesc că nu. Nu bănesc că nu, mie îmi place ăla și ăla cu orci. Orcs. Urca, stor. Aici, dar nici nu a fost aceea, what the fuck. Acum dacă să schimb, o să mă gândesc. Hai, e bună, bă. Trebuie să încerc să joc și eu? N-ar fi. Poate. Mai de preferat nu ceva. Am ajuns mă. Te las? Te știi. Pot să stau aici. Ok. Dar nu, hai că te las numai. Ce crezi că o să-mi ghese lumea pe chat? Da. Am lăsat numai pe mine, stai la chat. Păi stau la chat. Uite doar. Opa! Still one. One shot. Îmi schimbam camera pe asta? Da. Doi. Cum ai schimbat cu Da, îmi dau lumea. fix? Joy! Lost the control over it for a minute there. Eu zic să distrugem toate gardurile din America. Toate gardurile din Da. America. Când țiganii să Îs curioasă cât de le duc la fermeci. jump. Joy! Opa! A bine. Ce îmi părea un pic. Ei. Nu am știut că n-o să fie atât de... Nu are rost să mai duc acolo, că n-am destulă viteză ca să fac asta. Am dat jump și am căzut fix în apă de pe trambulină. The perfect hit. Repede, super. E fain să conduci pe timp de noapte în jocul ăsta. Oh my fucking god! Sorry man, didn't see you there. Night and I can't drive decent car. Opa! Nu are ce să facem, unde să ne ducem. O, dar ce-am? Și unde îmi scrie if I failed? Că nu, data trecută tot m-am dus până... New medal 309 puncte. Bine. Foarte puțin, și Asta e efectiv drag racing, deci să dai viteză din prima, să dai nitro. Nitro și... Nu Și era... e drept în față, deci trebuie să mergi drept înainte, atât faci totul. De asta trecut, că trebuie să mergi viteză maximă. Îmi zice când îmi zice, Shine? Fair. De la câți?
and I need to send a guy to St. Bitch, Louis. please. So this is how it's gonna be. Winner gets a promotion. Loser takes it as a life lesson, and his Skip sau argument is over. vreți să vreți? Bine. Winner here takes another step towards the Hague. Dar n-am dat pe Nico. Păi nu trebuia de ce ai dat. Păi nu știu, am crezut că îmi zice. Trec sau ceva. Era numai așa, ți-a zis că e o chestie așa. Serios. În NFS era ceva în genul, erau anumite puncte în care trebuie să apeși numai, știi? Da. De cui pe acolo de asta? Ce ăla e aur? Da? Aur ăla? Da, îți place să pui aur. Îl câștigi diferite piese pe care le pui pe mașină și Nice. Return! crești în level. Good work. Now Good listen, work, I now own listen. Detroit. I own No question Detroit. about that, so I'm branching out. Head Put down your to St. hands up on Louis. Detroit. Got some things I La need to do. desere. So, how'd it Cred că go? n-am pus să Good. de ce. Troy's moving on St. Louis, and I'm his weapon of Îmi choice. spune. Looks like you've got a road trip ahead of you. Set a waypoint for St. Louis. I'll keep tracking you from here. Oh, Set the waypoint for St. Louis and keep tracking you Great. from there. I'll be in touch. Bun, deci să fac un waypoint, hai? E Dumnezoi St. Louis. Electric. Viața cu Luis. Mm. Mm. Main story. Ah, mai în jos. Nu poți să le faci treaba. Părea că nu. Nu, atunci mergi jos. E pe jos. Acces în pelerinaj. Cum să-i zic din map? Am quit. I think this will take a while. Avem alți stații. Nu știu ce mă pune în munse. Opa! Mm. Are you singing? Never mind. Iar am parcat la un an în curte, în timp ce ăla, nu știu, dă ceva cu lopata, dar nu are zăpadă în curte, deci nu știu ce. Da. What did I miss? Hello. I'm here. What did I miss? Are we boring anybody? Ce mai facem? Mai vin la chat? Nimeni. Păi, ce să fac chat? Cât ești? 3, 4. So I'm not interesting. Adică putem să oprim și facem o pauză și după aia să începem. Ia. Mă să ajung acolo. Cât mai am, serios? Mai facem un pic, vreo 10 minute și... Uai, nu e fratele meu, de mult mai am. Dar pe tu ziceai că e posibil să fie toată harta Americii. Păi nu-i toată harta Americii, lasă-o acolo. Da, la scară. Checking my ass, vedem, I'm checking my ass. Yeah, de putem să-ți știi de idee.
Lower Peninsula, Midwest. The Midwest Crisis. Scramble. So I can reply on chat when something. Tell me, please, how was your day? Please. Because our day was so tiring. Oh, get up. Get out the way, bitch. Get out the way, I say move, bitch. Get out the way. Yo, bitch. Like, I don't follow. What was his name on Breaking Pinkman. Bad? Jesse Pinkman. Yeah, Pigman. I won't catch that guy. He is so far in front. I think he's more. Well, there's If only you find a one checkpoint left and race is over. Yeah, but if you would have found a shortcut, Yeah, I don't think there are some shortcuts on this one. Lap 2, bro. Make it count. there are shortcuts everywhere, like Oh, in the woods. I just start. Come on, we can do this. Come. What's on the table? Massage me. You're repping your Massage me. Bring it. I like that. Like. Like what? Dun, dun, dun. Eye of the tiger. Dun, dun, dun. Oh, got him. Wait. Ah, fuck off. No, He's way. What? no. The things Troy said. He is way too fast. Like, really. I think I have to. But every time he's the fastest. Well, he was like this 3 months ago in beta when I played, so I guess. Oh, good. Oh. Almost good. Well, now just keep on track. Well, not first. Oh, Whoa. But it was so annoying. Oh, what the fuck, not this guy? he's driving up there. These guys are fast. Pick up the phone. Come on, steady now. Oh, steady, bitch! Whoa, whoa, whoa. Whoa. Zerino. Questa porti, mai neanche ero. I like it how people get off the road when Yeah, you can't go over them. It's like so can't do it. such a Well, they just don't want to get into trouble. Like, do you like manage to return and see if they are on the ground like no, but you can see that they dodge you, that they jump around, and you can actually hit them. Yeah, I'm doing pretty good so far. first? Lap 2, bro. Make it count. And the first lap is over. One of One of two. Now, if I won't crash. first, second.
What? How the fuck did he get me? Like, seriously? That guy is infuriated. Oh, yeah. I got the full stop now. That guy is in. No. Ah, I hate that guy. I hate him. The bitch. It's not your bitch. Nope. But he shall be my bitch. I just saw some bitches. Yeah. And my bitches like. On the I side. remember there was I was watching some guy doing some there was a YouTube video. He was playing the oh fuck I got stuck. Ah. Cows! Did you see the cows? No, but I bet you can run over them as well. Yeah, and then why are there cows if they're not an obstacle? Well, I just for don't the get sake of having cows in the game, I guess. Yeah. Because America has cows. I don't know, I've never been there, but Yeah. maybe they have a lot of cows. Look, I'm a farmer. I don't like the roads. Car is dirty as a pig, yeah. As a pig in his home. I will have to get used to pressing the brake because I don't like brakes. I'm just going into any wall. Yeah, I like it. And it's not something I brag about. Right, fast, stay on the. Whoa, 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 whoa. That fast enough? What does he mean by fast? It's winter or what the? This is. But there are no seasons. In just if you don't go It's to so a- nice. It's if you go to snowy. Alaska, you get snow. Ah, and I have a war, but it ends here, so be on the road again. Alaska. Well, I don't know. How but would I go to Alaska by not passing by Canada? I have no idea. How do I I'm just get saying. this out of the way? Oh. Bust nose, Catman Joe. You saw that those two guys? Ah. A bunch of incels. Why? I know. They have a death wish. They were on the race, right? Yeah. And no one. Oh, fuck this race, like, fuck this life, fuck everything. Yeah. Let's That's jump, what John Lee always say. jump around. Fuck everything. No, come on. Silly Something. people. No, I have to win this.
Any other result is a shitty result and will not take me anywhere. Are there 20 steps? And the checkpoints. Ah. As I see. Roads again. Get off my way, bitch! That was so close. Remember, and Need for Speed, you got more points if you got Yeah. those near crashes. Yeah, and also hit and run. As an achievement. Hit and run. Yeah. Or that's good. But you have some more and then some more. Imagine how those guys playing the 1 hour long races feel. I don't know how that's is this thing. But are those races like online or with I think you can play them both online and with the AI. Come on. Nope. This is a really hard racing. I don't get much by finishing it. No, no, no. Okay, I'm rage quitting. No. you're so close, so yeah. Nope. That's it, guys. Thanks for watching. Bye bye.